Cei doi reprezentanți ai biroului teritorial Pitești a instituției Avocatul Poporului, Mihaela Stănciulescu și Remus Gherghina, vor relua șirul audiențelor în Râmnicu Vâlcea. Gheața va fi spartă pe data de 19 februarie 2020, în intervalul orar 11-16. Până acum, din cele 15 locuri pentru înscriere, s-au ocupat 4. Vâlcenii care doresc să aibă o discuție cu reprezentanții Avocatului Poporului se pot înscrie la centrul Europe Direct, situat la parterul Bibliotecii Județene Antimivireanul.